de dimineață, te ajută să scapi de greață și-ți crește moralul să... Bună dimineața! Bună dimineața de sânziene, nu? Se pare că ziua premergătoare sânzienelor produce efecte nedorite la nivelul unor administrații locale, cel puțin la Piatra Neamț. Trebuie să vă spun că astăzi este joi, pentru că cei care nu știați, a apărut Mesagerul de Neamț 495 numărul. Ne îndreptăm spre numărul rotund 500 și este o ediție dedicată, ca de obicei în această perioadă, celor mai buni elevi din liceele și școlile nemțene, dar și zilelor orașului Piatra Neamț. Avem și un editorial la mai mulți ani, dar nu ca cei de până acum. Acestea fiind zise, vă invit să căutați Mesagerul și să încercați să vedeți că avem foarte mulți copii extraordinar de dotați. Din păcate, noi scriem despre ei când termină liceul și când mai termină câte o facultate pe undeva prin străinătate. Este joi, cum spuneam, suntem împreună cu doctorul Liviu Harbuz. Bună dimineața, domnul doctor! Bună dimineața! Bine v-am găsit la cafeaua de dimineață. De sânziene! De sânziene! M-am uitat de curiozitate, așa, să văd ce se întâmplă de sânziene și după ce am citit mai mult, m-am oprit. Că am zis că nu e bine să știu chiar totul. Și am zis, haide să discutăm despre lucruri mai pământești, așa, mai aproape de noi. Piatra Neamț, înainte de zilele orașului, mai iese odată în relief cu ceva. Totul a pornit de la niște articole critice la adresa primarului și a unui regulament votat de primărie privind gospodărirea orașului. Are un nume lung acele regulament privind normele de gospodărire, întreținere... Întreținere, curățenie, estetică în municipiul Piatra Neamț. Ei bine, acest regulament a făcut boom. A făcut boom așa dintr-o dată și după ce s-a scris despre el cu lucruri de multe ori foarte ok, adică, dom'le, e o problemă acolo, am asistat la un fel de conferință de presă ieri, eu aș spune că mai mult un fel de harakiri în direct, făcut de primarul municipiului Andrei Carabelea, din păcate pentru el și pentru tinerețea lui, care a ieșit, n-a înțeles nimeni foarte clar ce a vrut să spună, că el a vrut să facă o dezbatere publică reală, ok, că lumea n-a fost interesată, ok, dar că presa i-a sabotat aceste intenții. Sau nu i-a sabotat intenția de a face regulamentul, cât faptul că îl critică acum. Nu știu dacă ați urmărit conferința de presă. Da, am urmărit-o. Părerea mea că a fost o comunicare neadecvată. Cred că primarul și echipa sa au avut o frustrare apropo de lipsa de implicare, poate de lipsa de participare la dezbatere. Lucrurile astea țin până la urmă și de experiență și de experiență administrativă, dar și de experiență în comunicare, pentru că, repet, eu cred că a fost o comunicare neadecvată a primarului de această dată. Cu intenții bune, desigur, pentru că acest regulament, eu susțin acest regulament și l-am susținut întotdeauna, chiar peste 80% din el a constituit temă de campanie, campania mea electorală, când am candidat pentru primar. Consider că toată această frustrare acumulată de lipsa de interes a unora pentru acest regulament a generat o comunicare, repet, neadecvată. Sunteți blând cu neadecvată. Sunt blând
trebuie sau mă străduie să fiu. Ceea ce pot să vă spun este că de-a lungul anilor, prin pozițiile pe care le-am ocupat, mereu am făcut, am lansat în dezbatere pe diverse teme acte normative, chiar în domeniul meu, în domeniul sanitar veterinar, în calitatea mea de președinte la Colegiul Medicilor. Aproape lunar transmit amendamente, modificări de legislație, Colegiul având un rol consultativ pe lângă instituția statului, ANSVSA, în domeniul juridic și în domeniul elaborării legislației. Și vă spun că și eu am aceeași frustrare și colegii mei din biroul executiv, pentru că așa se întâmplă mereu. Nimeni nu are nici un fel de amendament, nimeni nu vine cu nici o soluție, dar în momentul în care documentul, actul, proiectul se publică în Monitorul Oficial, încep observațiile, încep reclamațiile. Deci e o boală la român cu neparticiparea la dezbateri. Nu avem încă cultura dezbaterii și a responsabilității fiecărui cetățean. Pentru că eu mereu spun, fiecare cetățean până la urmă participă la buna derulare a vieții în oraș, în țara asta până la urmă. Dar, repet, acolo au fost câteva accente emoționale, nejustificate, părerea mea, pentru că dacă mie mi-ar fi spus cineva că mi-am parcat mașina, și e posibil, cu toții greșim, pe domeniul public, pe spațiu verde, i-aș fi spus, da, am o mașină ecologică și m-am gândit eu să o pun acolo. Am greșit, mă scuzați, mi s-a întâmplat și mie și eu sunt cetățean, sunt supus amenzii. Cer să fiu amendat? Cer să fiu amendat, că s-a mai întâmplat, adică este un exemplu la vârf în PNL. Da, da. Să nu uităm ziua domnului Orban, adică lucrurile astea se pot întâmpla, greșeala e omenească. Important e să știm, să recunoaștem atunci când greșim, să nu o luăm cu titlu personal și să înțeleagă demnitarii statului român că în momentul în care ocupă o funcție, mai ales funcția de primar, ei devin un bun de consum public. Casa lor poate fi fotografiată, mașina, desigur, familia în limitele în care poți prezenta familia unui demnitar, în limitele bunului simț. Adică nu începem acum un război cu presa, nu începem un război cu anumite... Amenințare? Că vă voi da, vă voi face... Clar a fost o chestiune emoțională legată de faptul că i-a fost fotografiată casa și eu în locul primarului invitam toți jurnaliștii... Ușile deschise. La breakfast, la micul dejun, duminică, haideți la mine acasă în curte ca să faceți fotografii și în beci, să vedeți că vinul e bun, că totul e regulă, că e curat la mine în curte. Adică trebuie puțin așa relaxare în momentul în care ai un act de comunicare foarte important, cum e o conferință de presă, trebuie să răspunzi fiecărui jurnalist, indiferent cum îl cheamă. Sau stabilești reguli. Sau stabilești la început. Două întrebări de fiecare. Exact. Adică... Eu cred că a fost prea multă încordare și prea multă tensiune acumulată care... Nejustificată. Nejustificată, pentru că până la urmă, asta este viața de demnitar, viața de persoană publică. Trebuie să fii pregătit pentru orice, în orice moment. Adică nici mie nu-mi plac anumii jurnaliști, dar asta nu înseamnă că nu le răspund la întrebări. Da, dovadă că în fiecare joi intrați în emisiune cu mine. Da. Adică m-am gândit că dacă tot nu vă plac, eu exact. Măcar să vă... Să vă fac, mă plac. Sau să ne complace amândoi. Mă place. Oricum, cred că a fost, nu știu, un accident nefericit de comunicare, da. Că până la urmă asta este. Dar, repet, eu aș prefera să mergem cu discuția pe fond în acest regulament care este într-adevăr necesar. Știți, cu toți cetățenii spun, domnule, vrem o viață ca afară, vrem să trăim civilizat,
vrem curățenii, nu mai vrem câini pe stradă, nu? Bun, dar gunoaile alea nu vin de la extraterestri. Gunoaile alea vin tot de la noi. Cu toții participăm la viața comunității. Înainte de a discuta despre regulament, trebuie să fac și eu câteva observații. 1. A fost o conferință de presă pregătită la nivel de, nici măcar de amatori, Cântarea României. A fost o conferință de presă în care am avut și eu regret că am transmis această conferință de presă în direct, pentru că nu mi-am închipuit vreodată că primăria mă va obliga să fac reclamă la firme de mobilier. Pentru că în cadru a apărut și foarte mult mobilier administrativ. Am văzut acolo doi tineri consilieri locali, nu viceprimar, consilieri locali, viitori consilieri, nu din membrii ai executivului, cum s-a spus în conferința de presă. Așa. Am văzut încă un tânăr care stătea acolo, pe care nu l-a prezentat nimeni într-o calitate oficială. Am aflat după aceea că ar fi nou secretar general al municipiului. Și cer scuze, putem pleca pozitiv. Până acum ați văzut doar tineri. Ne-am dorit tineri în conducere. Corect, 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 corect. Și am văzut și un tânăr, și am văzut un tânăr director de poliție locală reconfirmat de administrația Carabelea, domnul Pancu, care era, ca să spun așa, din peisaj acolo, pentru că se vorbea despre un regulament pe care trebuia să-l aplice onor poliția locală. Cei patru participanți pe post de mobilier acolo n-au scos un cuvânt pentru că nu li s-a dat voie. Sau s-a încheiat brusc discuția. Poate n-au vrut să ia cuvânt. Sau poate n-au vrut, sau poate na, își asumă această postură. Deci asta este o observație. Prin prezența lor și-au asumat. Eu nu înțeleg de ce s-a dorit această formulă, nu înțeleg de ce această atitudine. Cred că lucrurile s-au precipitat și a intervenit, repet. M-a speriat că o puneți pe după cap. Nu, nu, dar se poate face un laț, știți. Cred că a fost o chestiune emoțională, prea multă emoție, prea multă pasiune și condimentat, așa aș putea spune, de lipsă de experiență în comunicare. Bun, acum, înainte de a trece la lucruri foarte serioase, vreau să vă spun ceva și dumneavoastră și celor care ne urmăresc, că tânărul acela care nu a fost prezentat în mod oficial, domnul Dragoș Ștefan, este nou secretar, am înțeles, nou secretar general. Secretar general interimar, nu știu. Interimar, probabil. Că trebuie organizat concurs. Da, păi da, domnul Fecic a plecat că era bolnav, nu mai vedea bine, deci avea probleme cu ochii. Și sau alții nu vedeau bine. Și asta este altă poveste, eu nu mă bag în lucrurile din astea, știți că eu nu cunosc asemenea amănunte. Și am înțeles că doamna care era înainte s-a retras din cauza stresului și a venit acest băiat Dragoș Ștefan, domn Dragoș Ștefan. Altfel am înțeles, un om priceput, am vorbit aseară cu domnul primar Carabelea, care mi-a spus că are o mare calitate, are peste 7 ani vechime. Ceea ce deja pentru mine înseamnă foarte mult. Din păcate, din 2017, nu știu câți ani sunt din 2017, 4 dacă nu mă înșel, domnia sa are o problemă generată de Curtea de Conturi, care a evaluat că ar fi produs un prejudiciu prin serviciile prestate sau neprestate de domnia sa pe un PF, el fiind în acel moment secretarul Consiliului Local, pentru poliția locală, apropo de regulamente, știți? Nu știu dacă este cea mai potrivită alăturare între domnul Carabelea, cei doi consilieri locali viitori, probabil viceprimari, repuși în drepturi, și o persoană pregătită, probabil, dacă a ajuns până acolo, este foarte pregătită profesional, care are de dat niște bani înapoi unei instituții a primăriei și acum trebuie să ocupe de vizarea tuturor documentelor
care trec prin primărie din punctul de vedere al legalității. Eu nu spun că dânsul nu e capabil de așa ceva, spun doar că poate nu e cel mai potrivit moment să fie acolo. Dar asta e așa ca o paranteză de completare a lucrurilor de la conferința de presă de ieri, pentru că mie mi se pare mai grav să am o persoană asupra căruia au planat dubii și dubiile s-au confirmat printr-o decizie definitivă a unei instanțe, dacă nu a două, a doua, el a făcut recurs, da? Decât să discut despre răhăței câinilor din Piatra Neamț, care îi pot sau nu pot plimba în locuri amenajate sau neamenajate. Eu sunt de principiu că nu trebuie să minimalizăm niciodată nicio problemă. Fiecare problemă are importanța ei în societate. Atunci sunt de acord cu dumneavoastră că putem pune pe același plan cele două probleme și să continuăm cu regulamentul. Ca și probleme, da, le putem pune pe același plan. Ca abordare, va aparține... Mulțumesc! Metafora. Mulțumesc tare mult! Da. Haideți să ajungem... De păcate nu pot comenta pentru că n-am informații, nu știu nimic despre atunci. Dar ca de obicei, dumneavoastră fiind foarte bine informat, e bine ca aceste lucruri să se știe de la început pentru a nu crea tot felul de situații limită în care oamenii angajați în anumite activități foarte importante ale primăriei pe parcurs să devină un anturaj neconform. Citez atunci. Curtea a considerat contractul ca nefiind realizat în concordanță cu prevederile legale și s-a formulat acțiune civilă împotriva PFA-ului. S-au efectuat servicii de consultanță pe domeniul administrativ, pe manageriare a procedurilor administrative, trasee interne ale actelor administrative și, mare parte, pe Comisia de Disciplină. Deci, s-a făcut un regulament pentru traseul hârtiilor în poliția locală și a fost plătit pe perioada aceea cu vreo 82.000 de lei. Ceea ce, până la urmă, este, să spunem așa, o plată normală pentru cineva care lucrează în acest domeniu. Domnul doctor, să ne întoarcem la regulament. L-aș citit. Sunteți de acord cu el în proporție de, ați spus, 80%? 80%. 80%. Cu ce nu sunteți de acord? Nu o să intru în detalii. Sunt câteva articole care, părerea mea, că au fost preluate din vechiul regulament, fără a fi reactualizate. Cu ce nu sunt de acord? Nu sunt de acord cu ideea de a impune niște reguli fără a crea facilități pentru derularea acestor. Așa, asta este marea problemă. Adică n-ai voie să faci pipi pe stradă, dar nu avem WC-uri publice. N-ai voie să-ți plimbi câinele pe spațiile vezi dintre blocuri decât în locurile special amenajate care nu există. Ai situații, eu tot vorbesc despre asta pentru că m-a afectat pe mine direct, adică am avut un accident, m-am împiedecat, că așa sunt eu împiedecat, apropo de pavelele din Piatra Neamț, care foarte multe sunt desprinse din structură, creează de niveluri și aș putea spune că până la urmă nu mă gândesc că pune mie sau altor cetățeni viața în pericol, nu chiar viața, dar creează un disconfort major. Mai ales pentru persoanele care au copii mici și plimbă în cărucioare, pentru copilul ăla este ca și cum ar fi pe un traseu de off-road. Adică eu înțeleg foarte bine să stabilești reguli, să impui reguli, dar obligatoriu să creezi facilități pentru implementarea acestor noi reguli. Cred că aici încă mai e de lucrat. Vis-a-vis de toată lumea s-a legat de animale de companie, de câini, de pisici. Cred că lucrurile la fel au fost luate cu copy-paste din alte regulamente.
Cred că nimeni n-a stat să interpreteze corect, să vină cu clarificări, chiar să analizeze dacă, că până la urmă un astfel de regulament ce ne interesează. Ok, îmbunătățim starea socială, îmbunătățim calitatea vieții, dar în același timp trebuie să creăm cadrul general în care acest regulament să poată fi aplicat. Dacă nu poate fi aplicat, degeaba îl scriem. Și aici avem toate poveștile cu animalele, apropo de ce vă spuneam, reieșea din regulament că ții câinele în brațe și te duci cu el la doctor și dacă vrei să-l plimbi, îl plimbi pe Cozla și la ștrand. Deși la ștrand încă există un semn în care animalele sunt interzise. Trebuie să luăm exemplu din toate țările civilizate, din toate orașele civilizate. În toată lumea toți se bat care să fie mai pet friendly, adică mai prietenos cu animale de companie. Nu poți să-i interzici un animal de companie proprietarului să-l ia cu el în restaurant, pentru că este decizia proprietarului restaurantului dacă îl primește sau nu în restaurant sau un hotel și așa mai departe. Adică el are nevoie de o adaptare în sensul în care hai să venim în secolul 21, pentru că dacă nu reușim asta, orice regulament este caduc. Graba asta de a promova niște lucruri fără... Asta e foarte bună. E foarte bună, dar atunci fă și lucrurile cum trebuie. Probabil să arată în calcul că aceste lucruri se facă în paralel. Dar graba e foarte bună, pentru că până la urmă, pentru ce am ales un primar și aleși local, pentru ce am trecut prin toate aceste procese electorale, pentru că ne dorim o viață de o calitate superioară. Iar regulile de igienă, de curățenie, uitați-vă ce se întâmplă cu gunoaiele. Vorbim despre un oraș curat. Un oraș curat poate fi doar cu participarea noastră a tuturor. Pentru că noi aruncăm gunoaiele, nu le aruncă. Iar cei care, într-adevăr, respectă regulile, probabil că s-au săturat și sunt epuizați să mai conteste, să reclame ceea ce fac alți concetățeni care practic distrug spațiile publice prin tot felul de intervenții. Fie gunoi, fie abandonul de câini, fie construcții ilegale. Mașini parcate ilegal. Exact, construcții chicioase. Faptul că spală unii mașina în stradă, pe spațiu public, nicăieri în lume nu se întâmplă așa ceva. Faptul că mașină ies din șantiere pline de ciment și de noroi și dacă ai noroc, o mașină din aia de betoane mai lasă o dâră de beton când a ieșit din șantier sau când intră în șantier. Deci lucrurile astea trebuie să oprească. În orice șantier dintr-o țară civilizată, mașina nu iese nespălată din șantier. Și sunt lucruri care, știți, exact ce vorbeam mai devreme, de multe ori le minimalizăm, dar fiecare adăugat, adunat, creează o problemă majoră, o problemă de stres, o problemă de mediu, o problemă de conviețuire civilizată într-o comunitate. Eu cred că trebuie început de undeva și dacă vom începe de undeva, chiar și așa, în grabă, lucrurile vor intra într-o normalitate pe care ne-o dorim cu toții, dar după o perioadă ceva mai lungă. Pentru că noi în România, dacă nu avem perioada de tranziție, nu ne simțim bine. Bun, haideți atunci să intrăm în niște lucruri concrete. De exemplu, a fost criticat regulamentul pentru că undeva se spune că dacă parchezi mașina în loc nepermis, primește o amendă, poți primi, ca să fim corect, o amendă de 1000 de lei. Știm... Acum asta e și în legislația națională. Ok, n-am nimic împotrivă. Lucrurile sunt lucruri de bun simț. Da, n-am nicio problemă. Problema este că, potrivit datelor din primărie, avem mult mai multe mașini decât locuri de parcare amenajate. Asta se întâmplă în toată România. Vine cineva în vizită la Liviu Harbuz, la Piatra Neamț și trebuie să parcheze mașina. Ce alegeți?
ieșiți cu mașina dumneavoastră din parcare și îl lăsați să parcheze el și vă duceți dumneavoastră cu mașina într-un loc unde riscați o amendă de 100, 1000 de lei și oprobiu public, sau invers. Am să vă spun, nu e o laudă, dar am și eu fixurile mele. Niciodată nu parchez într-un loc nepermis. Niciodată. Bun. Deci, vine cineva în musafirie. Mi-a marcat calitatea de șofer întotdeauna. Eu nu parchez, nu că evit. M-aș îngrozi la ideea că aș putea parca mașina pe spațiu verde. Deci eu nu voi parca niciodată pe spațiu. Chiar dacă e electrică. Chiar dacă e electrică, dar mașinile mele nu sunt electrice. Da. Adică am niște mașini pe aici prin casă, mă mai joc cu ele. Da. Domnul Bălănescu, să știți că avem nevoie de aceste reguli. Dar n-am spus că nu. Dar explicați-mi cum facem practic. Eu vă dau un exemplu. Eu nu mai pot, am filmări, o să vă dau zeci de filmări, să vedeți ce persoane coboară din mașinile parcate pe locurile de handicapați, pentru handicapați. Eu propun să le dăm diplome de handicapați. Le-aș da, dar... La zilele orașului. Și le punem pe un ecran mare. Deci, la mall, dacă mergeți, o să vedeți cine parchează pe locurile pentru handicapați. În fața blocului meu este sens unic. În fiecare zi, minim doi șoferi consideră că sensul ăla unic e doar pentru noi, nu și pentru el. Intră pe contrasens, blochează circulația. Dacă îi spui că domnule, e sens unic, e și bătaie sau îți sparge geamurile la mașină, adică lucrurile trebuie să plece de undeva. Avem nevoie de disciplină. Chiar avem nevoie de disciplină socială, urbană, pentru că vorbim despre, o să facem, implementăm proiecte de mobilitate urbană. Până la mobilitate urbană ne trebuie mobilitate mentală. Bun, acum, trebuie să avem regulamente, trebuie să avem reguli. Eu sunt de acord cu dumneavoastră. Avem și niște reguli numite hotărâri de Consiliul Local. Da. Păi dacă alea nu se respectă, eu cetățean, de ce trebuie să plătesc 1000 de lei amendă dacă îmi parchez mașina aiurea? E, care nu sunt, n-am înțeles. Hotărârile de Consiliul Local. De către cei care ar trebui să le respecte. Adică, și vă dau un exemplu. Dar spus ieri, un astfel de regulament nu exclude aplicarea altor legi sau altor... Nu. Acum, ieșim un pic din regulament. Nu putem să lăsăm, hai cetățeanul să parcheze pe iarbă, pentru că poliția locală, de exemplu, nu-și face treaba, nu știu ce. Dar, sancționăm poliția locală. Asta e, toată lumea e egală fața legii. Bun, și atunci, eu cum reacționez dacă la mine vin 10-15 persoane și îmi spun așa, domnul Bălănescu, dumneavoastră sunteți jurnalist, poftiți aici niște contracte și niște chitanțe și facturi pe care eu le-am achitat unei societăți a Consiliului Local care mi-a luat bani peste perioada prin care are voie printr-o hotărâre de Consiliul Local. Și atât de complicat. Răspunde în fața legii. Păi și cine îi trage la răspundere? Păi cum cine? Organul ierarhic administrativ, Consiliul Local, dacă e societatea primăriei, după care, desigur, mergem până la organele statului, instanța, adică... Adică mi se pare de noaptea minții... Eu consider că toate aceste fapte trebuie pedepsite. Indiferent că aparțin unor angajați ai administrației publice locale, unor demnitari, directori sau... ce ori mai fie ei, toți oamenii trebuie să fie egali în fața legii. Bun, eu am dat exemplul ăsta pentru că se leagă de parcări ilegale. E vorba de societatea Parking, care avea voie să încheie contracte până în februarie. Există o hotărâre de Consiliul Local. Avem oameni care au plătit și au primit chitanță, au plătit parcări și pentru anul următor după luna februarie. Nu este normal. Eu aici aș fi văzut un scandal monstru pe chestia asta. Dar toată lumea știe, toată lumea zice... stați puțin, nu cred că toată lumea știe. Deci noi ne-am făcut datoria să... Eu nu știu și nici nu fac jurnalist de investigații,
Dar, bun, n-am nici putere executivă și decizională. Pentru că într-o astfel de situație, dacă ea există într-adevăr, și vă cred pe cuvânt că nu ați dat niciodată o știre fake, sau v-a mai scăpat așa câteodată. Acum, Ana, ce să facem și noi? După posibilități. După posibilități. Și după intelect. Eu cred că lucrurile astea ar trebui, nu știu, prezentate și primarului, și conducerii primăriei, și consiliul local. Adică, până la urmă, nimeni nu urmărește, sunt convins că dumneavoastră sunteți plin de bune intenții, tocmai pentru a corecta situații aberante din administrație, din conviețuirea în comunitate. Deci, dacă e adevărat, va suporta consecințele cel care a încheiat și a semnat astfel de documente. Da, nu este normal. Și atunci, dacă lucrul ăsta nu este sancționat, eu mă simt frustrat să vină cineva să-mi spună, băi, te amendez cu 1000 de lei că ai parcat undeva. Nu, e o abordare greșită. De ce? De ce? Pentru că nu facem chestia. Dacă unul încalcă legea, hai să o încalc eu. Dacă un... Păi ce-ar fi... Păi avem unul care încarcă legea. Păi haideți să vorbim atunci la concret. Primarul municipiului parchează pe spațiu verde. A greșit, ok. Este încălcarea unei reguli. Absolut. Este încălcarea unei reguli. Pentru asta. O societate... Chiar să-și asumă... Exact. Așa. O societate a primăriei care are în administrare parcările, încarcă regula stabilită de primărie. Asta nu înseamnă că le putem permite altora să parcheze pe locuri neautorizate. Bun. Eu zic că așa este cum spuneți dumneavoastră, dar frustrarea există. Frustrarea există. La ce societate tindem să ajungem? Tocmai vorbeam la cea în care suntem acum. Domnul Bălănescu, vorbeam mai devreme despre frustrările domnului primar, apropo de faptul că a fost fotografiată mașina, casa, că a fost acuzat. Păi, pe sistemul ăsta BAPA-MATI a funcționat țara asta și de-aia am ajuns unde am ajuns. Nu, trebuie să ne obișnim că legea este aceeași pentru toți și toți suntem egali în fața legii. Așa să fie, uite, acum sar de la una la alta, mi-aduc aminte de un lucru. Astăzi, în județul Neamț, vom avea vizite la nivel înalt. Vine domnul Dan Barna, cred că e vicepremier, și domnul Drulă, care este ministrul transporturilor. Da? Ei vin în județul Neamț și fac o conferință de presă, din respect față de presa nemțeană, la Săbăoani. Nu la Roman, nu la Piatra Neamț, la Săbăoani. Aproape că pot înțelege de ce la Săbăoani și nu la Roman sau la Piatra Neamț. Dar eu stau și mă întreb, dacă tot legea este egală pentru tot... Nu știm, am fost invitat, dar nu mi se spune, nu s-a spus nimic. De ce? Poate pâinea mai bună la Săbăoani. Nu, vă spun eu, dacă făceai la Piatra Neamț sau la Roman, s-ar fi interpretat că este un sprijin în lupta de partid pentru cineva. Dacă te duci la Săbăoani, poate fi interpretat sprijin de partid pentru altcineva. Și ajung la chestiune. Hai să vorbim lucruri serioase. Și ajung la chestiune. Și ajung la chestiune. Domnul viceprim-ministru sau cum o fi funcția lui și domnul ministru al transporturilor, vin în Neamț, fac o conferință de presă, ne vor spune probabil că se duc să facă o vizită la șantierul de la Bacău, după care vor vorbi chestiuni interne de partid. De ce nu fac asta după ora 4? Că eu presupun că sunt în exercițiu funcțiunii. La fel și domnul Câțu, domnul Orban și alții care sunt acum în campanie. Dacă tot e legea egală pentru toată lumea, apropo de asta. Da, dacă vă uitați pe lege, activitatea demnitarului nu este normată. Am înțeles. Deci el... Iar ei, dacă hai să o spunem direct, că noi tot ne ascundem după degete, ei sunt politicieni și ei aleargă mai mult după politică decât după administrație. Pentru că, ca să fie în fruntea bucatelor, trebuie să fie ales. Iar ca să fie ales, nu există preț pentru modul în care îți derulezi activitatea. Indiferent din ce partid ești. Absolut! Deci, asta se întâmplă în toate partidele. Nu. Am înțeles. Da. Deci frumos. Adică... Uite, noi cei de la Pro-România suntem liberi la soare, la mare, suntem liberi de demnități pentru că n-am intrat în Parlament.
Dar avem, desigur, reprezentanța administrația publică locală, care ar trebui să demonstreze că sunt altfel și sper să fie altfel. De undeva trebuie să plece toate schimbările. Ne-am dorit politicieni tineri, ne-am dorit un alt fel de politică, ne-am dorit un oraș altfel decât a fost, ne-am dorit un alt fel de administrație. Desigur, lucrurile nu pot funcționa impecabil. Dar haideți să împingem și să împingem căruța chiar și în modul în care, mai ales în modul în care o faceți dumneavoastră, clarificând niște situații. Pentru că atunci când există astfel de situații cu umbre de neîncredere asupra unor persoane, ele trebuie lămurite, public. Da, eu mi-aș dori ca domnul primar, tânărul primar Carabelea, Andrei Carabelea, să învețe din toată chestiunea care s-a întâmplat ieri un lucru. Că el nu este pe persoană fizică acolo. Da, băi, exact asta vă spuneam. Era reprezentantul unei instituții, instituția primarului, și reprezentanții unei alte instituții, puterea în stat, reprezentanții presei. Acolo nu era loc de război între reprezentanți. Și să declar război... Acolo era și va fi, sunt convins, loc de dialog. Pentru că dialogul și dezbaterea sunt obligatorii într-o societate normală, modernă. Da. Eu vă mulțumesc tare mult pentru participarea la emisiune. Sper să ne vedem la fel de bine dispuși și cu alt subiect, nu de genul acesta, în emisiunea de joia viitoare. Sper ca toată lumea să fi învățat ceva din această tevatură care este în jurul regulamentului, în special primarul Andrei Carabelea, pentru că oricum ar fi, oricât ai fi de criticat, ai două posibilități. Unu, răspuns cu argumente, iar dacă consider că ai fost terfelit, jignit sau altfel, în alt mod categorisit, te duci frumos în instanță. Dar să pui la o grămadă, într-un bol, pe toată lumea și să spui ăștia, nu este deloc corect. Repet, a fost o comunicare neadecvată, toată se învață. Comunicarea e un lucru foarte greu. De altfel, așa cum spuneam noi mereu, în România, când se întâmplă nenorocire, de fapt a fost o lipsă de comunicare. Întotdeauna a fost o lipsă de comunicare. Noroc că acum putem comunica și prin Skype și noi nu putem să ne legăm de acest lucru, că nu a existat comunicare. Vă doresc cele bune, o zi frumoasă. La revedere. La revedere, numai bine. Aceasta a fost emisiunea de astăzi, oameni buni. La final, mai spun o dată. Nu are nimeni nimic de câștigat din acest gen de luări de poziție ale unui om ales să reprezinte un municipiu. Dacă Andrei Carabelea va înțelege că a depășit o limită pe care ar fi trebuit cineva să-i o traseze de acolo, din primărie, domne, nu se poate lucrul acesta, e bine. Sperăm ca pe viitor lucrurile să intre într-un făgaș normal. Dacă nu, va fi greu să conduci un oraș fără să comunici în mod adecvat. Cu cetățenii, prin intermediul presei. Cu presa pentru cetățeni. La revedere, oameni buni. Numai bine!